Marashești, small city, few places to go. Still, so many people are using bicycles. Eu folosesc bicicleta zi de zi, pentru că ăsta e mijlocul meu de transport și mă simt bine cu el. Nu consum energie decât energia mea și pentru sănătatea mea, pentru că îmi face bine la corp, la sistemul de sănătate. Mă simt mai mult sănătos, cum se spune, relaxat și mai fac mișcare. Și nu-mi plac mașinile și gazele și ăstea. Nu-mi plac poluare, nu-mi place poluare. Cu toate că am lucrat în chimie. Preferă bicicleta, oamenii din Mărășești cred că sunt mai educați ca aia de la oraș. Pentru că orașele mari ne intoxică cu gazele, cu mașinile, cu tot cu... Și nu ne mai taie pădurile, să plantăm un pom ca să crească încă un om. Și doresc la toată lumea să folosească bicicletele și nu mai folosească mașinile cu motorină și să nu ne mai taie păduri, să avem mai mult oxigen pentru copiii noștri, pentru populații, pentru viitorii noștri care vor veni după noi. The inhabitants of Marashești understood it. The bicycle is a healthy, environmental way of transport. Don't hesitate to have a ride, and you will maybe cross the road of your dake as of so many others. See you there!